De adormit. Creșteam, insomniaci cu toții, în vacanțe la Ivești. Priveam trenurile de noapte cum trec pe pereți, cum se împlineau pe ei luminile și umbrele din compartimente, cu destine pe înțelesul nostru. 1986, cu tremur. Când în cer se scuturau tăblii de 16 cm și scânteiau de ne luminau chipurile belite de roșeață, mama se oprea din drum, se pleca și își făcea pe pieptul lin cruci lungi și ortodoxe, exact ca atunci când pământul zângănea geamurile de la vitrină și câinilor de porțelan li se spărgeau dinții în gură, când paharele își dădeau bineți zgomotoase și sticlele lui Nene Ian cutremurau de absența lui. Dintre toți, doar tata nu-și făcea nici măcar crucea lui rară, ghemuită pe pieptul proletar, de rușine că înjura de obicei în modul cel mai madrigal de toate cele sfinte. Atunci, pământul se oprea din galop și îl privea, noi jubilam că tata e jupând pe o chichineață de apartament. Mama privea în cerul plafonului scobit de lustră. Madrigal. Morții, morminții, grijania, paraștanghila, bisalterul, păștiloaica, nafura, candela, altarul altarului, crucioiul, Hristos și Dumnescrisul, Dumneralul și Dumnecatul. Nici umbrela, nici ceasul mecanic nu se reparau cu ciocanul, de aceea mă încing cu un altul tot stat, căruia îi schimb din când în când ora, sperând să nu ia din loc vreodată. Chipul numismat. Pe moment pierdusem pariul cu băieții tăiat la firul ierbii, că regele era totuși în viață. Atins cu degetul, chipul din moneda dezgropată n-a tresărit, nu i-a venit culoarea în obraz, când am suflat, părul a rămas țeapăn și ochii nu i-au clipit. Zdrahonul și Namila. Oare zdrahonul acela care semăna la chip cu bunicul Dumitru și la trup cu Namila văzută în Târgu Cucu, plângând cu sughițuri la telefon ca un copil și care m-a luat în brațe fugit de sub roțile Dacia albe 1300, ce mai face acum? Nu cumva e mort și îngropat în Laienache? Măcar să aibă flori pe mormânt, care să nu se ofilească degeaba, să aibă ce vinde în piața pirandele din satul nou. Culorile și mireasma lor să bucure sufletul cuiva, iar chipul său radios să apară în visele hoților, să le ceară ceva. Măcar să-i fie plină cu ulei candela ca să aibă cu ce face cuțitare din Bălcescu, mâncare ceamureilor în tigăile de tuci. Măcar să-i fie crucea de piatră și nu de lemn, ca să n-aibă ce să dezrădăcineze și să bage pe foc vrăjitoarele din cartierul Gării, iar numele să nu îi se facă scrum pe lumea asta. Poate că trăiește și cu gândul la fapta bună de acum 30 de ani, se afumă de bucurie și se întreabă ce fac eu în acest moment, legat de mine printr-un fir de ceapă mereu gros și verde cât brațul meu tânăr, cu venele încă umflate cu acele cuvinte rostite de la piept la piept. A fi în acel hal, aș fi în stare să bag din nou în priză arborele cotit de la jocul mecanic, să primesc peste față acea palmă năprasnică aducătoare de plonjeuri pe spate, de stele verzi, de dureri de cap, de sânge curgându-mi până pe piept, de urlete care mi-au inima pe sus, dacă i-aș mai vedea din nou pe ei mei, tineri ca atunci, măcar pentru o secundă. Casca. Dacă săpam cu verișorii de la Galați mai adânc de casca nazistului, găsită în fundul grădinii bunicilor de la Ivești, poate găseam un craniu, o coastă, mai multe, poate picioarele, toate încărcate de dorul apăsător care îl trăgeau în pământ mult sub cască, și îl trimiteam în Germania să-l recunoască rudele care l-ar fi încarnat, l-ar fi însuflețit cu iubirea lor adunată. Poate ar fi zâmbit și acum. Mă gândesc că e tot acolo, cu capul descoperit, înconjurat de crucile pomilor. Amintirea mișcării. Privirea îi vibra abia sensibil peste bluza din care ea-și scosese trupul cine știe când într-un colț de cameră. Prinse mișcare ca dintr-un senin al cărnii ei și cădea fără să se mai termine. El o apucă din zbor, zvâcnea din toate cusăturile.
Desenele emanau căldura și mirosul ei proaspăt, bluza din mătase de păianjen. Fără titlu. Când ea îi dădu voie să se apropie pe la spate, el îi luă părul lung cât o cascadă înlemnită și bucățită în așchii moi și își înfășură capul. Vârfurile lor îi atingeau ochii picioarelor cu genunchi tremurați. Abia atunci îi simți zdrențuit, trupul zdrențuit, fără titlu. O privea el așa pășind de sculță, pe șinele fierbinți și lucii, tiptil spre asfințit, până când nu-i mai vedea părul scurt și creț, care îi ținea în frâu capul ca o aură hașurată cu HB. Ea era cheală și goală de tot ce-i trupesc. Erau toate la vedere, dar nu mai contau. Transparența limitelor. Când el a ajuns să te iubească, și-a dat seama că o făcea cu mult înainte de a te cunoaște, poate de când se născuse, poate privindu-te de pe lumea cealaltă ca de pe partea opusă a străzii, și a cerut să vină pe lumea asta ca să te numească. Nu-și putea explica decât astfel, la fel cum în momentele de nostalgie lua amintirea, o întindea pe jos până când marginile rămâneau transparente și se așeza pe ea turcește cu ochii închiși. Așa și acum, pur și simplu umplea neantul, fără titlu. Aduni imagini cu ea sub ploape. Când ții ochii închiși, ai vrea ca somnul să nu aibă decât un capăt. Când îi deschizi, stai cu globii oculari dați peste cap. Într-o ultimă încercare te gândești că ți-ar plăcea să-i ronțăi creierul câte puțin, fără ca ea să simtă, să se afle vreodată. Să păstrezi între dinți câte o bucățică și ronțăind să mai înțelegi într-o cadență ușoară câte o armă din iubirea ei, cu care te ridică deasupra tuturor firilor. Partea bună e că atunci când se va sfârși, lumii îi va trece prin fața ochilor și iubirea voastră. Una dintre ele va tresări cu umerii mai ridicați, înfășurarea. El nu știa dacă albastrul chipului tău înjumătățit venea de la vălul în care era înfășurată sau vălul era cel care se albăstrise. Erai tăcută cu fiecare trăsătură și îi trimiteai șuvoaie de gânduri, fără ca ele să se mai întoarcă măcar în travestii. Celesta Pierzanie, tu nu știi că el acum te privește și îți colorează părul aureolându-te, că îi se îngustează ochii dinspre gene, că îi mai deschide în răstimpuri când crede că îi cedează inima și se bate cu pumnii în coșul pieptului ca să revină la viață pe același pământ cu tine sau să-ți ridici tu vocea în el. Aer. Peste pădure călcau norii. Sub apăsarea lor, copacii se transformau cu zgomot cameleonic și înțepeneau. Jos, un lac înfășura în unde abia schițate un vârf înzăpezit de munte. Sus de tot se întindea parcă sporind cerul. Aruncarea. Lumina lunii, pe crengile ude, îi amintește luciul trupului tău. Nu ești de față cu starea lui, dar are acea privire care te alcătuiește fără ca tu să fii vizibilă decât în ochii săi. Printre gratiile părului îți compune buzele, cana cu apă din oglindă. El o privește și se întreabă prin ce minune, ce taină a strâns căuș pumnul de pământ, ca el să se cristalizeze cât să devină ea și el să înțeleagă ceva despre cum stau lucrurile cu lucirea și strălucirea din ochi, cu fulgerarea și străfulgerarea.